Nu înțeleg de ce oamenii sunt puriști când vine vorba de plăcile video. Adică am înțeles. Sunt șmechere Asus-urile, sunt șmechere MSI-urile, nu am nimic de comentat. Bă, dar acum serios, cu palit ce aveți, mă? Uite, am aici un RTX 5070 Ti. De unde sunt memoriile? Veramo? De la Samsung. Cine mai are Samsung pe ele? MSI, Gigabyte, Asus, inclusiv ROG-urile. Da, nu au aceeași reputație, da, nu au același buget de marketing, da, nu fac nimic altceva decât plăci video. Deci nu le cunoașteți atât de bine, dar am pus la palituri de-am turbat. Nu mai zic nimic, nu mai zic nimic. Palituri. Palit în continuu. Și niciuna nu a avut probleme. Nu are coil whine. Nu are absolut nicio problemă. Știi care e faza cea mai interesantă la ea? Bă, e și frumoasă. Adică designul mie îmi place chiar foarte mult. Simplu, minimalist, doar aici Gaming Pro cu RGB. Poți să-l dezactivezi din soft. 3 slot, tot ce trebuie. Răcire bună, este silențioasă. Dacă și tu vrei o placă video bună, poți să iei Gainward, poți să iei Palit. Sunt cu efectiv 500, 1000, 1500 de lei mai ieftine decât concurența. Și efectiv îți oferă același lucru. Tu ce părere ai?